A fost odată ca niciodată, într-un orășel însorit, un frate pe nume Mohamed Ali și sora lui Laila erau încântați să-și petreacă vacanța de vară la țară. Aceasta era prima lor vizită la o fermă adevărată și abia așteptau să exploreze. Într-o dimineață de vreme s-au trezit la sunetul unui cocoș cântând. Cocorico! A strigat acesta, trezind toată ferma. Mohamed Ali a sărit din pat și a strigat-o pe Leila. Haide, hai să mergem să vedem animalele! Au alergat afară, unde soarele strălucea puternic. Prima lor oprire a fost cotețul de găini. Acolo au privit cum găinile cotcodăceau și ciuguleau pământul, depunând ouă proaspete. Uite, Leila, muncesc din greu, a spus Mohamed Ali, cu ochii măriți de uimire. Apoi au rătăcit pe un câmp acoperit cu iarbă unde pășteau oi pufoase. Arată ca niște nori umblători, a chicotit Leila. Oile behăiau ușor, ronțăind iarba verde dulce. Pe măsură ce explorau mai departe, au dat peste o priveliște curioasă. Un grup de capre sărind în jur. Știați că caprele ne dau lapte? A exclamat Mohamed Ali. Leila a dat din cap, amintindu-și ce le spusese mama lor. Deodată au auzit un nechezat puternic și s-au întors pentru a vedea un cal frumos galopând în grajdul din apropiere. Putem să-l mângâiem? A întrebat Leila. Cu permisiunea fermierului, au mângâiat ușor blana strălucitoare a calului, simțindu-i căldura și puterea. Lângă râu, au zărit pești stropindu-se jucăuși în apă. Uitați-vă cum înoată! A strigat Mohamed Ali, arătând entuziasmat. Au râs în timp ce peștii se mișcau rapid în lumina soarelui. Pe măsură ce se apropiau de marginea pădurii, au auzit păsări dulci ciripind în copaci. E ca un concert, a spus Leila închizând ochii ca să asculte. Păsările cântau o melodie frumoasă, care le ușura inimile. După o zi plină de râsete și învățare, Mohamed Ali și Leila s-au întors acasă. Erau plini de entuziasm. Mințile lor zumzăiau de toate lucrurile noi pe care le descoperiseră. În timp ce stăteau pe leagăn în fața casei, Mohamed Ali s-a întors către Leila și a spus: abia aștept să le povestesc mamei și tatălui despre toate animalele. Leila a zâmbit și a adăugat: și cum ne ajută toate în moduri diferite. Aceasta a fost cea mai frumoasă vară din lume. Și cu asta s-au legănat înainte și înapoi, visând la următoarea lor aventură în lumea minunată a naturii.